Neața și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi intenția era să plec undeva la Păstrăv, pe râu, pe pârâu, dar nu prea s-au aliniat planetele, debitele sunt destul de mari la Pâraie, este lunea mare, așa că am zis că mai încerc o dată. Sunt a treia oară când vin pe această balastieră, este o balastieră cu crapi și are și ceva răpitori. Nu știu exact câți răpitori are, pentru că deja am fost de 2 ori și n-am prins nimic. Anul trecut știu că a băgat câteva mii de puieți de șalăi. Știu că are ceva, știu că nu știu cât de multă și cât de mare. Știu că are și știu peste metru, dar nu pot să-mi dau seama cam pe unde îs. Exact așa cum am spus, am fost deja de 2 ori, nu am avut nici măcar atingere. Dar asta nu înseamnă că nu sunt pești, poate că n-am nimerit într-o perioadă strălucită, mai ales că la știu că se știe, că nu mănâncă. Sunt cu caiacul nou pe mașină, cu un Hobby Lynx, probabil cel mai căutat caiac de la Hobby din Europa. Este cel mai ușor caiac, are 20 de kg plus lucrurile care le pui pe el, deci placa în sine are, chila în sine are 21-22 de kilograme, deci se poate manevra super ușor. Înainte să dăm drumul și la acest episod, în speranța că prind ceva, vă reamintesc că ajută propulsarea canalului un like, un subscribe, un comentariu, chiar dacă acesta este un smiley face, un pumn, un răhățel sau ceva de genul ăsta, nu contează, orice emoji și orice comentariu ajută propulsarea canalului. Bineînțeles, dacă aveți prieteni pescari sau cărora le place natura și împărtășiți acest canal cu ei, ajută și acest lucru foarte mult. Haideți să ne vedem de pe apă, nu mai am foarte mult. Ce am uitat să menționez este că am ales ziua de astăzi pentru că este o zi norată, cu posibile precipitații. Și bineînțeles pentru că vreau să testez neapărat noul caiac. Sunt disperat să-l încerc. Nu am reușit să ies cu el de o lună de zile, dacă nu mai bine, de când am venit cu el acasă din Olanda. Și chiar sper să reușesc să pescuiesc astăzi și să și prind niște pești, pentru că mi-e dor de o partidă în România cu pești. Sunt cu cel mai ușor caiac din lume! Nu știu dacă din lume, dar în orice caz. Nu bate vântul, cer ușor acoperit, ca să nu zic acoperit complet. Temperaturi pozitive. Ce dor mi-a fost de temperaturi pozitive. Deja e altceva. Hehe. Acum, hai să vedem. O, da! Mai mic ca ăla ăsta, nu? Mai mic, dar îmi trebuie mai mult. Bă, dar băi, de ce ți-ai luat? Dacă rămâi fără baterie? Stai să văd cum e și cu spatele. Că ăsta știe și cu spatele. Asta sper să nu uit că am lansetele în spate. E singurul detaliu care trebuie să țin cont astăzi. Am luat și o cafeluță cu mine. Bineînțeles, și oscilantele le-am uitat acasă și spinnerbait-urile, ca să fie treaba completă. Oricum e apa destul de adâncă pe lângă maluri. Marurile acestea cu stuf. Acum a ieșit și soarele în ziua aceasta care trebuia să fie înnorată, că de-aia am ales să vin astăzi. Uite. Vezi că a ieșit soarele, la care nu mă așteptăm astăzi. Și că am luat năluci ceva mai aprinse la culoare, nu contează.
Hai. Pus un Ohio de 12,5. Poate o să vă întrebați că de ce am început să pescuiesc cu gumă. În primul și primul rând, apa chiar din mal e destul de adâncă. Adică are în jur de 2-3 metri direct din mal și îmi trebuie ceva ce să ajungă cât mai repede jos, cu care să pot să abordez zonele mai aproape de substrat. Iară. Nu știu dacă nu-i strapazan din ăla de pe cuib. Cred că e un șalău din ăla pe cuib, dar fi cam mare noroc pentru el, s-ar putea să fie un șalău. Hai că mai dăm câteva mâini. Iar cu guma, pentru care plumb e blestată, pot să joc foarte aproape de substrat, zona în care teoretic sunt pești. Din experiențele trecute pot să vă spun că știucile nu stau întotdeauna lipite de substrat și că există posibilitatea să fie și între ape sau să se ridice, să atace la suprafață, chiar dacă ele sunt pe substrat. Am pus ceva mai mic și am scăpat prima știucă. Se pare că nu le trebuie chestii chiar așa de mari aici. Da, am confirmarea că a fost știucă. Am văzut-o, am văzut-o. Am văzut-o pe cumătra și nu a dat chiar lângă mal, exact în același loc o stat. Trebuie doar să schimb năluca. Hai că insistăm pe... Hai eu! Hai eu! Ai ce fain o dat! Ting! Ting! Bing! Bine că am ceva pe ce-i dă. Încă nu e exclus că nu o prind pe asta, s-ar putea să mai dea o dată. Măcar știu unde este, vin mai încolo, îi mai dau câteva mâini, să nu uiți, am grijă de la lansete. Ai ce fain, în sfârșit am avut un atac. No, a treia oară pe baltă trebuie să fie cu noroc. Am pus guma asta, am început să am activitate. Nu știu dacă din cauza că e mai mică sau din cauza culorii, dar să am ceva activitate. Poate pun și una mai mică. Am luat 3 lansete cu mine, 2 de știucă, una de strapazani mai pe scurt sau poate chiar de jerkbait-uri la știucă. De jerkbait-uri în astea până în 10-11 cm. Am luat o lansetă de jig, de Dunăre, un 45 de grame. Nu este lanseta mea preferată pentru așa ceva, pentru că pe a mea am vândut-o recent. Preferata mea este exact cea pe care o găsiți și la Marele Pescar, și anume un Asava 72 HF-ul. Este una dintre lansetele mele preferate, o lansetă super ușoară, super versatilă, cu care îmi place să pescuiesc atât la știucă cât și la șalău. De la pescuit pe lac, pe Dunăre, pe râuri, deci îmi place să o folosesc în multe situații. Anul trecut am prins chiar și cel mai mare șalău al meu cu acea lansetă și mai multe știuci. Și un CBO47 este o lansetă de crankbait-uri, de năluci reactive, gen voblere, oscilante, spinnerbait-uri mai mari. El este în spatele meu, un CBO47 de la MHX. Este un blanc cu care am pescuit în foarte multe situații. Este lanseta cu care am câștigat campionatul mondial din 2017 de la Konakovo, din Rusia. Deci este o lansetă de suflet, ca să nu îi zic altfel. Și în mare parte pescuiesc malurile. Cel mai mult o să pescuiesc cu gume, pentru că mi este mult mai ușor să controlez substratul, adică să țin substratul, să stau cât mai aproape de zona de substrat, comparat cu, ce știu, un wobbler. Sunt foarte multe denivelări, fiind o balastieră, sunt foarte multe denivelări și mi este foarte greu să pescuiesc cu wobblere, sincer ca să fiu, pentru că se schimbă foarte des adâncimea. O să mai încerc cu niște jerkbait-uri mai încolo. Momentan insist pe gume, pentru că pe gume am avut primele prezentări. O combinație de gume de la Relax și
Lucky John. Lucky John. Aici, din colțul ăsta, o să încep și o să o iau spre contravânt. Va fi mult mai ușor să pescuiesc decât o fac acum, pentru că acum mă bate vântul exact în mal, cum e mai rău. Am luat cu mine gume de diverse mărimi, niște vibe-uri, ratlin-uri, vibe-uri, soft vibe-uri, niște năluși de la Magnific pentru știucă cu palețică în coadă. Până la urmă eu zic că tot ginesc o știucă prin malurile astea. Nu cred că sunt foarte multe, am spus și mai devreme, este a 3-a oară deja când vin aici. Este în sfârșit. Asta pare mai frumoasă. Hai să ne băgăm pe asta zonă. Ce sus cum e la asta? Și asta pare șalău. Mamă, ce tăvălit e săracul. Dacă nu te dezgheți, te rog frumos. Nu vreau să te arăt la cameră totuși. Uite aici. Ciumpăveală. Dragul de ea. Mamă, limbă s-o agățat. Ce ciocan a dat băiatul. Uite aici. Asta era ori pe cuib. Cred că femela a fost și pare a fi depusă. O haie 12 jumate. Fă-te că îți dai drumul. Nu, ce s-a încordat. Hai, tati, pleacă. Cer să lansez de fiecare dată până în buza trestiei. Las să cadă guma, controlat, pe care, practic, recuperez cam ca la șalău. Uite și bubniță. Este în sfârșit primul pește la crankbait. Nu e mare. Nu e mare deloc. Da, pa. Ce mică-i! Uite-te la ea, ce mică e. Dar e bine hrănită. Are ceva în burtică, se simte aici. Hai că e bine. Neașteptat, dar e bine. Mă, dar tu nu vrei nici cum să deschizi gurița. Ajută cleștele astea de la Decathlon. Încârnitul ăsta. Mă, dar ce bine s-a înțepat. Mititica. Eliberare. Iar o dat. Hai, da, am avut-o mai mult timp. Le plac mănuncile mici. Am pus una care seamănă foarte bine cu o roșioară. Hunter i-o dat de 9. Cred că la a doua vână mi-a dat. După ce am dat cu ăla la alt de 10 pe zonă și nu i l-a trebuit. Ba, am avut și pe ăla un atac. Se pare că asta este o zonă mai productivă. Este o zonă cu platou cu apă ceva mai mică. Așa că e mai ușor să le găsesc în zona asta decât pe malul pe care l-am bătut până acum. Sper să și prind una mai mare până la urmă. Iar să schimba vântul. Acolo e și ceva structură. Exact lângă structura aia mi-a dat. E clară treaba. Hai, încet apar și norii și până la urmă o să prind și ceva, știu că astăzi.
Uite-l, mă. Până la urmă dat. Tot șalăui. Am zis eu că e un șalău care stă pe cuib. Atâta i-am dat până i-am găsit năluca. Tot am schimbat pe ele. Până am găsit una care trebuie. Mamă, ce sfârtiecată e și asta. Asta pare a fi femelă. Femelă mai mică. Ia, Doamne! Am zis eu că o să pun diamondul ăsta. Atât am dat până am găsit ce trebuie. Se pare că le trebuie culori din astea mai țipătoare, chiar dacă e soare. Au nevoie de niște culori mai țipătoare. După știu că și uită ce prind până la urmă. După știu că și uită ce prind până la urmă. Șalăuți. Să-i dăm și la domnișoara aceasta. Ce m-a stropit! Încă nu-i caldă apa. Nici ăsta nu o da lângă mal. Atâi cucu. Hai că e bine. Mai prind o știu că astăzi și o știu că frumoasă aș vrea să prind, măcar o știu că de vreo 2-3 kg și mă declar fericit. Hei! Doamne, faini cu caiacul! Doamne, faini cu caiacul! Este un caiac mult mai ușor decât cel cu care m-ați văzut anul trecut. Incomparabil mai ușor. Ideea că pe ăsta pot să-l pun pe mașină și pot să mă duc cu el în niște zone mult mai nasoale decât zonele pe care am pescuit până acum. Zone în care în mod normal nu pot să intru cu peridoc, chiar dacă este un peridoc micuț. Caiacul celălalt are vreo 80 de kg, 80-90 de kg cu tot echipamentul pe el. Ăsta, după ce le echipez complet, are 30-40 de kg, ceea ce este fulg de nea. Am noroc că nu bate vântul astăzi, n-am avut nevoie nici de ancoră. Mă descurc destul de bine să stau în anumite poziții cu el, condiția să stau pe direcția vântului. Pescuiesc la ghici, în principiu urmăresc conturul malului, dar în afară de 2 mârlițe, niciun pește n-a dat lângă mal, așa cum m-aș fi așteptat să se întâmple astăzi. Toți peștii au dat atipic pe alte zone. Și aici nu cred că e singurul șalău pe zona aceasta, cred că dacă o să mai revin puțin mai încolo, o să mai prind niște șalăi. Ne continuăm traiectul. Ne continuăm traiectul și încercăm să nu rupem astea alte bețe din barcă. E bine că se înnorează, așa că am șanse mai pe seară să am ceva mai multă activitate la știucă. Asta e una dintre gumele cele mai bune pentru pescuit primăvara. Asta, Copito 4L, Copito de 4 inch, Copito de 12,5 cm, basul de 12,5 cm, toate gumele astea de la Relax sunt niște gume excepționale pentru pescuit la șalău primăvara. Când este nevoie de vibrație grasă, grosolană, și trebuie să facă, și trebuie să facă guma în apă ca să o trebuiască la șalău și dă ting! Și bif, iarăși dat. Încă unul. E bine că am dat și în spate încă o dată. Și o zonă, uite, asta în sfârșit e mascul. Sfârșitul un mascul. În sfârșit un mascul. Unul negru ca tăciunele. Tot pe Ohio. 12,5, se pare că sunt mai mulți șalăi în zona asta, ceea ce nu poate decât să mă bucure pentru că voi mai prinde.
Nu acum, mă duc să mai dau o tură să văd, poate mai găsesc totuși niște știuci. Dar șalăi am prins destui astăzi, nu mă pot plânge. Da, vii după știucă și prins șalău. Nici măcar nu poate să-ți pară rău. Hai de capul meu, ce fain. Așa dat. Aoleu, ce s-a întâmplat aici, domnule admiral? Na, așa perucă n-am mai făcut de mult. De când am dat direct într-o tufă. De atunci n-am mai făcut așa perucă. Din păcate pare a fi de foarfec. Ce ai făcut, savante? No, așa perucă mai rar întâlnești. Una la 3 ani fac din asta. Bun. No, hai că mai rămas ceva fir. Nu e chiar așa deranj maxim. Peruca secolului se numește asta. Hai să vedem. Hai de capul meu cum pedalez la ăsta, frate. Ok. Ok, mă, cu ăsta mă duc la băici. Hai de mine și de mine. Puține, cât de ușor pedalez cu ăsta față de ălalt. Nu știu că se pun pedale din alea turbo. Da, se simte clar că e mult ușor. It's all waiting for you. It's just the beginning. It's just the beginning. Da, da, știu că, mă. Ia că am prins și o știu că. Da, și știu că până la urmă se dezgată. Asta fac pariu. Asta e făcut metoda. Să nu dau chiar pe lângă mal. Nu știu ce le place la guma asta, dar asta e lucrarea. Asta e lucrărica. Asta e lucrarea, mă. Ohio le face pe toate. Asta, și șalău, și știucă, și tot ce vrei. Hai să te eliberăm și pe tine, frumoasă. Eu după tine am venit, nu pe șalău. Și eu vin după șalău. Eu nu am venit după șalău, dar aș vrea una mai frumoasă totuși ca asta. Trebuie tu să mă stropești. Neapărat a trebuit să mă stropești. Ohio! După cum vedeți, folosesc strunele de la Relax, strunele cu Quick Snap. Asta pentru că am rămas fără fluorocarbon de 0,80. E destul de complicat să ți-l cumperi, dacă nu ți-l cumperi din Japonia sau din America. După cum ați văzut, nici pe șalei nu prea a deranjat. Strunele sunt super maleabile, super flexibile. Și aici, în loc să-i las vârtejul, i-am lăsat încă un quick release, un quick snap tot de la Relax, în așa fel încât să nu mai trebuiască să schimb montura când mă duc la șalău. Bineînțeles, încerc să-mi aduc aminte să nu recuperez mai mult decât trebuie năluca. Asta ca să nu stric inelul de vârf de la lanset. Vă las și pentru aceasta link în descriere, deci nu uitați că tot
În principiu lucrurile pe care le folosesc le veți găsi în descriere. Sponsorii sunt cei care mă ajută să mențin canalul acesta viu. Așa că uitați-vă și voi prin linkurile alea, vedeți despre ce este vorba. Nu ajută neapărat propulsarea canalului, cât să îmi susțineți activitatea, nu neapărat direct, cât indirect. Asta, bineînțeles, dacă vă plac aceste clipuri, aceste videouri, aceste filme, pentru că unele sunt filme în toată regula. Mai ales cum ați văzut episoadele din Spania, din Olanda, o să vedeți niște episoade și din Suedia anul acesta. Să mergem cu Cipri și cu Robert și în Suedia cu barca. Mamă, ce m-ai speriat. Păsărică. Nye-nye. Nye-nye. Este. Am simțit eu că este. Nu pare chiar mică. Mă tot șală eu. Incredibil. Nu, știu că e. Știu că. O idee mai frumușică. Sper să nu se dezgațe și asta. Strângem frâna când ne apropiem de barcă, de caiac. Dă pe apă mică. Nici asta nu e mare. Nu e nici asta mare, uite aici, încât să merite efortul. Da, și asta am mâncat. Și asta este mâncat. Uite, vezi? Deci ce zic? Exact ce spun eu. Hai că eliberez până nu fac o bocă. Am avut un pic de activitate. Uite, asta e. Eram sigur că iar mă străpește. Eram sigur că iarăși mă străpește. Crankbait-ul ăsta de la Iozuri. O să vă las în descriere cum îi zice. Cred că îi zice 3DB crankbait, crank. Sau 3DR, nu mai știu exact. Este varianta mai mare, aia de aproape de 7 cm. Pare că își face treaba. Am avut două contacte cu știuca asta, dar dâng, pe care a doua oară bâng. Uite, wow. Wow. Asta e mai faină. Am văzut-o cum a venit până lângă barcă. Nu e agățată bine, dar asta e frumoasă. Cum e mai rău să nu pot apuca de niciun fel? Treci încoace, dar cum i-am pus primul lanseu? Tu nu vrei să mă las să te scot, măi, fetițo, măi. Asta e. Dar nu de mult, văd că s-au reprodus nici asta. Nu cred că s-au reprodus de foarte mult timp. Puțină distracție din caiac. Cleștele de știucă. Și desfacem pe ioda de 9 cm. Mamă, cum a venit după el. Este un wobbler super adevărat de știucă. N-am mai avut eu unde să pescuiesc cu ele, din păcate. Dar uite aici ce frumusețe de știucă din caiac. Doar mi-a fost de o partidă de știucă. Chiar dacă n-am prins numai știucă. Dar toate mă stropesc în halul ăsta, mă. Toate mă stropesc. Când i-am oprit-o la nas, bâng, lângă caiac. Cam vremurile bune. Mamă, mai vin aici. Uite, vezi? A treia ieșire cu noroc. Și am fost de 2 ori până acum. Odată cu caiac, odată cu gonflabila. N-am avut nici măcar atac. Nici măcar atac. Repet încă o dată. Nu pescuiește aproape nimeni aici la spinning, la răpitor. Deci, probabil 10 partide sunt făcute în total pe lacul ăsta la răpitori. Cu toate astea vedeți că
Nu răspund prea bine răpitorii. Dar cu siguranță mă mai întorc. Probabil tot așa, pe vreme din asta mai călduroasă. Și tot cu acest caiac micuț. Dacă n-aș avea camerele de filmat, mi-ar fi mult mai ușor să-mi echipez caiacul și ar dura totul mult mai puțin. Dar una peste alta a fost o zi reușită. Nu uitați, dacă vă plac aceste episoade, recomandați-le și altor prieteni. Nu uitați să lăsați un comentariu, ajută orice comentariu, chiar dacă este un smiley face, un pumn, orice emoji, nu contează, ajută foarte mult. Și bineînțeles, dacă nu sunteți abonați deja, să vă abonați. Promit să revin și cu alte episoade interesante. Astăzi am pescuit de pe o balastieră unde în mod normal se pescuiește doar la crap. Nu cred că are foarte mult răpitor, dar nici nu pot să-mi dau seama pentru că astăzi știucile nu au mâncat foarte bine. Știu în schimb că are tot mai mult somn, motiv pentru care s-ar putea să fie mai puține știuci și din ce în ce mai puțin șalăi. Dar nu contează, chiar și așa am reușit să scobesc câțiva pești din maluri. În restul zonelor cu apă adâncă sunt întinse niște lansete la crap, așa că nici n-am avut pornirea să încerc zonele respective. Am prins la jerkbait-uri, am prins la crankbait-uri, am prins la gume. Ca de obicei las totul în descriere. Ies la mal pentru că sunt niște nori foarte negri